Salutare tuturor! Pentru astăzi am pregătit o friptură din piept de vită la cuptor. Într-un bol adăugați o lingură cu sare, jumătate de lingură piper negru măcinat, o lingură cu rosmarin proaspăt tocat, o lingură cu cimbru proaspăt tocat, o lingură cu boia dulce, o linguriță cu coriandru boabe măcinat, o linguriță cu ghimbir pudră, jumătate de linguriță piper Szechuan și o linguriță cu yen bahar pudră. Pe urmă, amestecați bine toate ingredientele. Luați 2 bucăți de piept de vită cu grăsime, a câte 1 kg fiecare, și crestați-le ușor pe ambele părți cu un cuțit bine ascuțit. Adăugați amestecul de condimente peste piepții de vită și fricați bine pe ambele părți ca să intre aroma în carne. Așezați bucățile de carne într-o tavă, puneți deasupra restul de condimente rămas, adăugați 2 căței de usturoi feliați și acoperiți cu o folie de prospețime. Țineți carnea la marinat în frigider pentru cel puțin 8 ore. Încingeți bine o cratiță de fontă și adăugați puțin ulei de floarea soarelui. Adăugați pe rând bucățile de carne și prăjiți-le timp de 5 minute pe ambele părți sau până când se rumenesc bine. Acum pregătiți tava cu o ceapă tăiată felii, 2 căței de usturoi feliați și 200 de ml supă de vită fierbinte. Așezați bucățile de carne în tavă, acoperiți cu folie de aluminiu și gătiți timp de 3 ore în cuptorul preîncălzit la 170 de grade Celsius. După cele 3 ore de gătit, carnea a devenit fragedă, rumenă și a rămas foarte suculentă. Puneți carnea pe un platou, acoperiți-o cu o folie de aluminiu și lăsați-o la răcit timp de 30 de minute înainte să o feliați, pentru a nu se usca și pentru a putea felia mai ușor. După cum vedeți, carnea a rămas foarte suculentă și fragedă de ți se topește în gură. Dacă v-a plăcut rețeta mea, nu uitați să dați like și să vă abonați la acest canal. Eu am fost Claudiu Vaida și până data viitoare vă doresc toate cele bune!